Salutare tuturor și bine v-am găsit la al treilea episod, aici alături de Tătar, cred. Salutare! Dar Ok. în acest episod de Minecraft vrem să vorbim mult mai tare. Deci să vorbești și tu mai tare să ne auzim bine. Nu mai e problemă, mă când să nu mână atunci pe microfon am vorbit bine. Ah, ok. Ok. Deci, Da, nu mai vorbi așa tare. Ok. ok. Deci, atunci am jucat, cum să zicem? În Minecraft am jucat off-camera. Off camera, dar am găsit diamante, 2. Ok, în acest episod vrem să vă spunem că vom face casă. Iar apoi peretele abonaților. Da, Să ne lăsați în comentariile de Minecraft și un like. Pentru că așa vă vom pune. Dar și trebuie să ne lăsați și un comentariu frumos. Ca să vă punem pe panou. să stișa. Ok, dar am mai spus încă o dată doar ca să... Ce tu faci, lemn? Ok, deci nu știu unde vom pune. Dark, te rog să nu iei iron-ul, Ok. pentru că e meu. Eu pot să-mi fac un piston. Ia. Bine. Bă, facem ușă cu piston. Ne, mai bine nu. Cum îi zice Bobei că ce-ți plate? Nu mă nebuni. Chest plate. Nu, la chest plate îi zice ce-ți plate. Ok, hai, gata. Hai să vorbim acum despre chestiile noastre. Nu ne interesează de el. Ok. Acum eu îmi voi face un furnal. O să-i dropper. O să-i dropper în puii mei. Ok. What the fuck? Ah, furnal. Tu ai pus ăsta aici. Nu. Eram lând de ăla. Ok, dar mă rog. Ok, dar trebuie să scap de niște chestii. Poți să iei tu ușile, te rog. Stai că fac un chest. Deci stai că fac un chest. Că eu trebuie să Hai, prăjesc departe. o tonă de chestii. Adică ăsta e furnalul tău, puneți și crafting table-ul și Păi eu cum vreau să pun fac chestii. eu un chest. Pentru mine. Ok. Dar te rog, nu lua. Dă ușile încoace. Ce? Ți le pui acolo. Las că le pun acolo. Ok, deci sper să vă placă grafica de Minecraft. Taci. De Minecraft. Ok, acum se face noapte și urăsc asta. Da. Uite, hai că se prăjește goldul. Asta ok. Niște radio. Ok, deci atât îmi place să film. Îmi pot să-mi fac pat. Tu de unde ai găsit atâtea oi? Noroc. Cure. Rock cure. Chiar că. Poate. Ok, hai că am găsit un porc aici. Și sper să vă placă cât mai mult seria cu Dark. Deci voi pune și eu furnace-ul. Aici va fi o mini bază. Așa-i? Să zicem. Ca să fie ca și o mini bază, știi? Deci, oricum nu pot folosi patul, așa că îi trebuie și lui Dark. Hai să mergem să căutăm oi pentru mine. Eu, du-te tu că eu nu mă depărtez. Adică, scuze, dar... Da. Ok. Încerc să Ok. Îmi fac acum pe moment pantaloni de... ăsta de... gold. văd, să știi că îmi pare rău. De ce? Pentru că dacă nu te mai văd, apoi nu ne mai vedem. Iar apoi... Frate, hai că vin. Ok. Unde ești? Hai să vorbim puțin mai tare, să ne auzim mai bine. S-aude bine, măi. Ok, dar eu vreau să vorbesc tare ca să ne auzim. Că tu mai ghiță băiere acolo. Ai, frate. Ok, Deja uite. m-am pierdut? Ba nu. Ah, uite. Ok, treci înapoi la locul nostru. Oh, dar vreau și eu aie. Măcar două oi. Stai să văd dacă mai am lână. Nu mai am, fac. Eu am doar o lună, am nevoie de încă două. Să fac 3. Oh, hai odată, că vreau să se prăjească goldul ăsta. Sper că nu mai am gold în inventorii. Uite niște sugar canes. Ok, el. Oh, drăguț. Putem lua. Așa. Acest videoclip va fi doar de 9 minute
sau 8, așa e? Hai să fie vreo 10. Numere. Nu merge mai mult. Taci. Taci. Ok, va fi de 8 minute și câteva secunde, să zicem, dacă mai trebuie să facem câteva chestii. Nu cred că astăzi vom face toate chestiile, cred că doar vom începe din casă. Da. Adică episodul nu se numește Face în casă, se numește, Începerea casei. da, să zicem, sau... O să vedem noi la sfârșit. Vedem sau noi pe parcurs. construirea casei. Cam da, sau genul ceva. Adică What the fuck, câte ți-ai pus? Ai folosit ușile la ceva? nu, dar o să avem nevoie după ce ne facem casă, știi? Ok, aș vrea să punem aici sugar canes. Pe aici, pe undeva după casă sau ceva de genul. Pun eu. Ok, în sfârșit s-a prăjit goldul ăsta de 2 lei și acum vine ironul, care trebuie să-l bag de vreo 10 ori, De ce? pentru că am prea mult. Pot pune în furnalul tău? Nu, Oh, Doamne. e a meu. Hai că mai am eu un furnal. O să sparg niște de astea Vai ca de să... capul meu cu doi. Ce, furnalul sau ce? Lasă. Ai odată. Ok, sper să vă placă cât mai mult. Încă o dată vă zic. Aș vrea să fac un enchanting table, dar n-am din ce. N-am din ce, sfințească Dumnezeu. Enchanting table, serios. Da, Ăla n-ai cum să-l faci pentru că ai nevoie de... foarte multe chestii, Adică, te cred. what the fuck, o grămadă. Ok, așa să plantăm. Uite aici. Din 7 ne trebuie, adică mai fac una și Și pac, așa frumos. 7 minute. Cred că imediat ne vom încheia acest episod. Frate, hai să-l terminăm la 9. Nu e o idee mai bună. Nu știu. Era bine și așa, dar nu, mă rog. Ce? Lasă, ok. Hai că ne schimbăm și lenjeria, să zicem. Frate, dar tu știi că noi în episodul ăsta nici măcar nu ne-am apucat de casă, nu? Mhm. Ok, mă apuc. Și am foarte mult lemn. Adică, uite, mai pot crafta încă. Eu am destul de puține chestii. Pentru că, nu vreau să am inventarul full. Să mai dau și eu copacul ăsta jos. What the fuck, auzi ce se aude? Filmat 1 minute. Ah, nu. Pe scări se auzea. Ok, sper să se audă acum cât mai bine. Imediat ar fi trebuit să-l încheiem. Da, imediat vom încheia acest În episod. episodul 4 adică nu, vom face casa off camera, ok? Și în episodul 4... Nu. Vom face în episodul 4 casa. Și mai facem încă un episod, nu? Da, acum, după ce îl Tocmai acum, terminăm. după ce îl postăm. Da. Ok, sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să lăsați un like și să vă abonați. Eu am fost Andrei, alături de Dark Red și vom încheia episodul. Pa, pa!